Natalia era cea mai frumoasă fată din sat. Băieții din liceu erau toți îndrăgostiți de ea. Unul îi culegea flori din lanul de flori al școlii și îi le dădea înainte de lecții, altul îi aduce prânzul de la cantină, al treilea îi ducea ghiozdanul acasă. Natalia a acceptat curtarea din partea lor. Iar ei mereu îi venea să râdă. Lăsați-i să meargă unul lângă altul. Sunt doar niște ucenici pentru ea, iar ea este regina. De câte ori băieții s-au luptat pentru ea, dar ei nu i-a păsat, nu a promis nimic nimănui. S-a uitat doar batjocoritor la pretendenții ei și și-a aranjat cochet părul. Spun ei, uitați-vă cum sunt. Dar nu-l atingeți cu mâinile. Galina, mama Nataliei, chiar și-a certat fiica, nu îi poți tachina așa pe băieți. Într-o zi vei putea avea probleme. Natalia nu a ascultat-o. Ce îi pot face acești băieți? Și apoi la petrecerea de absolvire, băieții de la centrul raional au venit să danseze cu ei. Unul a fost deosebit de bun. Numele lui era Dima. El a terminat armata, era un bărbat frumos și puternic. Și motocicleta lui era puternică. Mergem la o plimbare, frumoasă. I-a făcut cu ochiul Nataliei. De ce nu? Ea i-a zâmbit. Grișa cu părul roșu, colegul ei de clasă, îndrăgostit fără speranță de ea aproape din clasa întâi, a crescut alături de ea. Natalia, să nu îndrăznești. A spus el încet, tu nu-l cunoști. O să ne cunoaștem. A râs ea, ridicând cu grijă tivul unei rochii magnifice, a urcat pe motocicletă la Dima, strângându-le de spate, ei bine, hai să mergem. El a accelerat imediat. Degeaba Grișa a încercat să-l oprească și a fugit după el. Și Galina a fugit când și-a văzut fiica plecând cu un tânăr străin. Natalia a râs și s-a ghemuit mai aproape de noul ei iubit. Au condus destul de departe de sat, apoi s-au rostogolit de-a lungul unui drum de țară. În cele din urmă s-au oprit la marginea câmpului, era un teanc de paie vechi. Hai să plecăm de aici, Natalia se strâmbă, sunt țânțare aici. O să mergem acum, odihnește-te puțin. Noua cunoștință a rânjit și a târât-o pe Natalia chiar sub acest teanc. Natalia a țipat, s-a zvârcolit, dar cum ar putea face ea față unui bărbat adult? Și după ce s-a întâmplat, plângea liniștită, întinsă pe paie. Iar acest Dima își cerea scuze, spunând că nu credea că el a fost primul ei iubit. Era necesar să mă avertizezi. Eu am strigat la tine că nu trebuie. Răspunse Natalia. Eu am crezut că e jocul tău așa. De ce te-ai uitat la mine atunci la discotecă? Și te-ai clătinat atât pe lângă mine încât nimeni nu a putut rezista. Și imediat ce te-am chemat ai venit. Deci, fato, nu se întâmplă nimic în viața asta așa cum vrei. A rânjit el și acum hai să negociem. Acum ne întoarcem și ne prefacem că nu s-a întâmplat nimic, bine. Nu ai nevoie de ceartă și nici eu nu am nevoie de ea. Și dacă ridici vreun sunet, atunci să știi că nimic nu va funcționa pentru tine. Tata e procuror. Eu nu voi ridica nimic, a răspuns Natalia, iar mie nu-mi pasă cine este tatăl tău. Băiatul a fost mulțumit de un astfel de răspuns. Principalul lucru este ca fata să tacă. Și Natalia a tăcut. Și apoi, când m-am întors la cantina școlii, unde toată lumea termina absolvirea. O lună mai târziu m-am simțit rău. Galina și-a dat seama imediat ce se întâmplă. Recunoaște, acesta este motociclistul. A strigat ea, interogându-și fiica. Și Natalia i-a fost rușine să recunoască, la urma urmei, se prefăcuse că este regină în toți acești ani, dar s-a dovedit a fi folosită de prima persoană pe care a întâlnit-o. A tăcut și a plâns. Galina a spus imediat că va naște, nu îi va permite să facă întrerupere de sarcină. Ea singură a crescut o fiică și va crește un nepot sau o nepoată. Zvonurile s-au răspândit în sat, se spune că cineva a batjocorit-o pe Natalia. Asta e, nu există regină. Și acum probabil că nu va merge nicăieri să studieze. Natalia va fi o mamă singură frumoasă toată viața. Și cea mai bună slujbă a ei este ca lăptăreasă la o fermă.
Foștii colegi de clasă au chicotit cu răutate, băieții s-au uitat unul la celălalt. Sau poate unul dintre ei a fost de vină pentru problema Nataliei și nu acel fraier rătăcit. Și apoi, într-o seară, Grisha a venit la Galina și a spus că este tatăl copilului. Galina, desigur, pentru a curăța rușinea, apoi l-a atins pe umăr, un ginere normal, principalul lucru este că mâinile lui sunt de aur, tatăl a învățat totul prin casă. Acum, cel puțin va exista ordine în regatul lor feminin, sau chiar gardul cade și acoperișul se scurge. Au vorbit despre planurile lor de viitor. Grisha a spus că se va înscrie ca sudor pentru a studia la o școală raională, că va merge la armată când va fi chemat. Și este gata să se căsătorească acum. Natalia era în grădină și nu a văzut cine a venit să-i viziteze, dar a intrat în casă, a fost surprinsă, ce vrea această roșcată. Și când mi-am dat seama că recunoaște copilul ca al său și mă cheamă să mă căsătoresc, m-am împotrivit. Dar apoi Galina și-a spus cuvântul. Vrei să fie singură toată viața. Iar Grisha nu este un simplu băiat, ci aur. Căsătorește-te cu el, fiică, până când te cheamă, șopti mama ei. Desigur, Galina a înțeles că această poveste cu paternitatea lui Grisha era noroioasă, dar din moment ce s-a oferit voluntar, de ce să refuze? În poziția lor, nu există de ales. Natalia și-a răsucit puțin nasul și apoi a fost de acord, este înfricoșător să faci o întrerupere de sarcină și chiar mai înfricoșător să fii mamă singură. Este trist desigur că din toate s-a murdărit cel mai mult, dar ce poate face? Vom trăi după cum știm și vom vedea. În sat s-au întrebat multă vreme cum a reușit Grisha să farmece prima frumusețe, la mulți nu le venea să creadă că această nuntă va fi. Iar părinții lui Grisha, crezând că fiul lor chiar a greșit, au făcut o astfel de sărbătoare încât toată lumea a gâfâit. Iar Natalia a fost cea mai frumoasă mireasă. Și se pare că chiar și Grisha nu era așa de urât, s-a îndreptat, un bărbat normal. Într-un cuvânt, tinerii au început să trăiască. Părinții lui Grisha le-au cumpărat o casă și au mobilat-o. Și totul părea să fie bine. Grisha studiază să fie sudor, Natalia este ocupată prin casă, așteptându-și soțul seara din centrul raional. Încetul cu încetul și burtica a crescut. Grisha se ține mândru că în curând va deveni tată, iar Natalia zâmbește. Așa că fericirea a venit când nu se așteptau. Și apoi Grisha a fost redactată în armată, Natalia era doar în luna a 7-a. Oh, și ea a plâns mult. Nu credeam singură că se va atașa de aceast roșcat, dar se pare că el a devenit iubitul ei. Era înfricoșător să rămâi singur înainte de a naște. Și nu e în largul lui. Dar mama ei este în apropiere, părinții lui Grisha sunt și ei. Tânărul soț a plecat să slujească aproape în sentimente calmate, totul va fi bine cu Natalia lui. Acum această regină este cu siguranță a lui. 2 luni mai târziu, Natalia a născut o fiică. Da, o astfel de frumusețe, imaginea scuipătoare a mamei. Dar Natalia se uită la copil indiferent din prima zi, nu o va mai lua în brațe, nu o va atinge. Și când s-a întors acasă cu copilul, s-a plictisit atât de complet. Și ce, aceasta este viața ei acum? Scutece și veste. Și acest soț urât cu părul roșu mâzgălește toate scrisorile, spune că o iubește cu fiica sa. El va veni din armată și o va purta pe mâini. Are nevoie să fie purtată de acest ticălos în brațe. Ea este regina. Și merită ceva mai bun. Asta e genul de schimbare în mintea ei care s-a întâmplat. Aliona avea 6 luni când Natalia a venit la mama ei și a cerut lui Galina să stea cu nepoata ei, ea însă și trebuie să meargă la frizeria din centrul raional. Galina a fost de acord fără nicio suspiciune. Fiica mea este tânără, las-o să se facă frumoasă. Natalia a plecat cu un zâmbet. Și în centrul raional a cumpărat un bilet de tren și a plecat în oraș. Seara, Andrei a venit alergând la Galina, tatălui Grisha, a întrebat unde este Natalia. Iar Galina însă și era deja pe ace, la urma urmei, autobuzul s-a întors de mult timp din centrul raional. Și nu există nicio fiică. Oamenii i-au spus Valentinci că s-a urcat în tren, a spus atunci Andrei. Galina s-a prăbușit pe scaun, cum așa? La urma urmei, totul a fost bine.
Apoi a auzit de vecin că fiica ei umbla și că nu o crescuse cu adevărat. Mai ales că Cuscra Valentina a strigat, iar Andrei a fost de acord doar. Galina inițial și-a cerut scuze și apoi a turnat în 3 fluxuri. Cuscrii au ascultat-o. S-au împăcat și au început să se gândească cum să-i spună lui Grisha acest lucru. Apoi au decis să tacă deocamdată și i-au pedepsit pe toți pe care îi știau, astfel încât cineva să nu vorbească din greșeală. Se temeau că băiatul din armată își va face ceva rău. Dar lumea nu este lipsită de oameni amabili, cineva i-a scris lui Grisha. Apoi i-a trimis o scrisoare Galinei, a spus el, lăsați-o pe Natalia să trăiască așa cum vrea, dar el nu o va da pe Aliona. E fiica lui legitimă. Și apoi nimeni nu s-a certat. Natalia nu prea avea nevoie de fiică. Când Grisha s-a întors din armată, primul lucru pe care l-a făcut, a luat-o pe Aliona la el. În acel moment, Galina începuse să obțină ceva. Băiatul și-a chemat soacra să locuiască cu el, totul este mai distractiv împreună. Deci cei 3 au trăit împreună. Aliona s-a atașat de Grisha, mergea la spate cu o codiță. Și a iubit-o până la inconștiență. Draga mea fiică, spunea Grisha, cât te iubesc. Și eu te iubi, a răspuns amuzantă fetița de 3 ani și și-a tras cu pixurile în dosar. Și apoi hârtiile au zburat la Grisha pentru proces. Natalia a cerut divorțul. S-a dus în oraș fără un murmur. În tot acest timp, nu a existat niciun cuvânt sau spirit despre Natalia, nici măcar nu și-a sunat mama. Nu m-am gândit deloc la fiica mea și apoi a avut nevoie de divorț. Da, lasă-l să-l primească. Grisha a fost foarte jignită de ea. El o va lăsa pe ea desigur, dar, așa cum a spus, nu o va da pe Aliona. Ei s-au întâlnit în instanță. Natalia a devenit o frumusețe în general în acest timp, nu-ți puteai lua ochii. Era îmbrăcată în haine scumpe, cu lucruri prețioase în urechi. Și lângă ea bărbatul era arătos. Grisha și-a dat seama cu cine îl schimbase și nu a simțit nimic. Dragostea lui a trecut. Și a fost dragoste. Probabil prima dragoste, care apoi a devenit mândrie că prima frumusețe din sat a devenit fiica lui. Și acum nu-i păsa. Au divorțat repede. Judecătorul, desigur, a fost surprins de faptul că mama nu a insistat ca fiica ei să rămână cu ea, dar a acceptat cererea lui Grisha. A întrebat și despre pensie alimentară. Câștig normal, a răspuns Grisha. Aliona și cu mine nu avem nevoie de nimic de la ea. Au părăsit sala de judecată amândoi mulțumiți. Natalia este liberă acum, iar Grisha rămâne cu fiica sa. Ar trebui cel puțin să întreb despre mama ta, a spus el când mergeau deja în direcții diferite. Cum este ea? Întrebă Natalia indiferentă. Este foarte bolnavă, are cancer, medicii nu spun nimic bun, a răspuns Grisha. Ei bine, clătină din cap ea, salut-o, lasă să fie puternică. Și apoi a fugit brusc pe scări, s-a urcat într-o mașină scumpă la noul ei iubit și au plecat. Grisha s-a îndreptat spre stația de autobuz pentru a merge la gară. Era în tren și oftă, da, totul s-a dovedit a fi bine cu divorțul. Dar socrei cum să-i spună că fiica ei este nepăsătoare cum trăiește mama ei. La urma urmei, Galina i-a spus lui Grisha de mai multe ori înainte de a pleca, astfel încât el să o poată ruga-o pe Natalia să vină la ea măcar o dată pentru a-și lua rămas bun. Faptul este că Galina s-a dovedit a avea o tumoare într-un mod feminin, operația a fost făcută și ea se înrăutățea. Acum Galina zace aproape tot timpul în casa lui Grisha. Valentina vine, are grijă de ea și el însuși ajută în orice fel poate. Și acum, s-ar părea, ea nu mai este nimeni pentru el. Dar cum este posibil să o lași, să o arunci ca un element inutil? Nu, bineînțeles că nu. Grisha va fi acolo până la ultima suflare. Galina este o persoană bună și că fiica ei s-a dovedit a fi o egoistă, deci nicio familie nu este imună de acest lucru. Au trecut 10 ani de atunci. În acest timp, Grisha s-a căsătorit cu un medic local Tania, ea a venit aici să practice medicina și a rămas în sat. Grisha a construit o casă nouă, una cu 2 etaje.
A acoperit acoperișul cu țigle, ferestre din plastic, am pus un gard de piatră. Mașina lui e bună. Și totul pentru că Grisha a reușit să-și ridice afacerea. Are 2 ateliere de reparații auto în centrul raionului, o spălătorie auto și a deschis o saună. Într-un cuvânt, a devenit un antreprenor major după standardele raionale. Și încă locuiește în satul natal. Și totul pentru că copiii ar trebui să trăiască în aer curat, să-și mănânce propria mâncare. La urma urmei, Grisha și Tania au avut încă 2 copii, un fiu și o fiică. Iar Aliona este cea mai mare, pe ea nimeni nu o supără, este aceeași familie pentru Tania și Grisha. Aliona îi place să stea cu cei mai mici, un adevărat ajutor al mamei. Fata știe că a avut odată o altă mamă, dar este una adevărată, de când a plecat. Nu, bineînțeles că nu. Într-o zi, Aliona se întorcea cu fratele ei Roma și sora Polina de la bunici, mergând pe stradă, prostindu-se. Deodată vede că o mașină frumoasă s-a oprit la casa lor. Acesta este un client care a venit la tată, a remarcat Roma de 8 ani. Probabil, Aliona dădu din cap. Și cine este clientul? A întrebat Polina, în vârstă de 5 ani. Acesta este cel care plătește banii, a explicat Aliona. Iar apoi când a văzut acest client, o femeie de o frumusețe orbitoare a ieșit din mașină, subțire și frumoasă. Aliona a înghețat de admirație, luându-i pe băieți de mâini, s-a îndreptat timid spre casă. Apoi poarta s-a deschis și Grisha a ieșit. Când l-a văzut pe oaspete, a ridicat sprâncenele surprins. Ce vrei? A întrebat-o pe femeie furios. Pentru început, salut, dragă, a zâmbit femeia, o întâlnești pe iubita ta soție așa de rece. Copiii s-au uitat cu interes la oaspete, apoi la tatăl lor. Grisha când i-a văzut și s-a înroșit puțin. Aliona, du-te înăuntru. A spus el puțin ascuțit. Aliona. A spus femeia surprinsă și s-a uitat indiferent la fată, ei bine, cât de mare este deja. Grisha a intrat în pete roșii, a petrecut copiii în curte și s-a întors la femeie. De ce ai venit? A întrebat furios, dacă crezi că îți voi da-o pe Aliona, atunci te înșeli. Oh, serios. A rângit ea, nu am nevoie de ea. Sunt cu o altă problemă. Aici mama are un teren rămas. Eram în trecere. Casa este complet prăbușită, nu vor da prea mult pentru asta, iar complotul de acolo este excelent. Sunt singura moștenitoare. Întâmplător documentele pentru teren și casă nu sunt la tine. Vrei să te alături moștenirii? Grisha chicoti. Da, vreau. Cred că va fi mai scump de vândut. Dar nu vrei mai bine să întrebi despre mama ta? Grisha se uită cu atenție în ochii ei. Da, ce să întreb, totul era clar chiar și atunci când ai spus despre boala ei. Să mergem la cimitir, să-mi arăți mormântul ei, i-am cumpărat o coroană de flori. Iar apoi poarta s-a deschis și Galina a ieșit, vie și bine. A îmbătrânit în acest timp, a slăbit, dar nu și-a risipit încă frumusețea de odinioară. Te duci la mormântul meu. Galina rânși, ei bine, salut, Natalia. Mamă! Natalia a gâfâit și a întors, dar cum este asta? Grisha a spus atunci că ești pe moarte. Iar tu te-ai repezit imediat, au trecut mai puțin de 10 ani. Galina clătină din cap, oh, Natalia, Natalia. Nu credeam că vei deveni atât de egoistă. Pleacă de aici și nu mai veni aici. Și uită de moștenire. Am semnat-o cu Aliona cu mult timp în urmă. Ei bine, la naiba cu tine. Strângând din dinți, a spus Natalia, s-a urcat în mașină, a lovit accelerația și a plecat. Și Galina stătea și privea cum praful se ondula într-o coloană din spatele mașinii. Rănită. Da, inima m-a durut puțin, dar tot mă durea. Ea acum nu avea o fiică Natalia, ci o fiică Tania. La urma urmei, ea, tânără paramedic, a făcut imposibilul. Apoi, acum 10 ani, această tânără, abia după facultatea de medicină, a smuls-o din ghearele morții. Ea a fost cea care a mers în mod repetat în oraș, a bătut pragurile diferitelor clinici, i-a implorat pe cei mai buni oncologi să se uite la pacientul ei. Și a reușit.
Un medic, un chirurg tânăr, dar talentat, a sugerat un tratament experimental. Și a ajutat. Galina a mers încet, dar sigur. Și când s-a întors în satul natal, Tania și Grisha erau deja căsătoriți. Galina a început apoi să-și împacheteze lucrurile pentru a se întoarce acasă. Dar Tania nu a vrut să o lase să plece. Cum să stăm fără tine? A fost cu adevărat surprinsă și cum este cu Aliona. Ea te aștepta în fiecare zi, numărând zilele în care bunica ei se va întoarce. Da, te voi deranja. Galina a încercat să obiecteze, cine sunt eu pentru tine, de fapt? Nimeni. Da, să fiu sincer, și Aliona este nimeni, știu că Grisha a acoperit rușinea Nataliei mele. Știi, mamă, stai și taci, i-a răspuns Grisha atunci, iar Aliona este cea mai dragă fată a mea. Și tu ești o persoană dragă pentru mine. Și lăsați-o pe Natalia să trăiască așa cum știe. Eu o am pe Tania acum. Așa a rămas Galina în casa lui Grisha, apoi a stat cu ceilalți doi copii, au considerat-o și bunica ei. Ce contează, Grisha a venit și a îmbrățișat-o pe Galina. Să mergem acasă, mamă. Tania probabil a gătit deja clătite cu fructe de pădure. A spus el. Da, să mergem, a răspuns Galina, ștergând o lacrimă trădătoare. În acest moment, în bucătărie, Aliona se uita pe fereastră. A văzut mașina plecând, în timp ce tata și bunica vorbeau despre ceva. Tatiana era ocupată la aragaz. De asemenea, s-a uitat pe fereastră și știa perfect cine vine. Mamă, ea e. Întrebă Aliona în liniște. Tania a înghețat și a devenit puțin palidă, dar a considerat de prisos să o mintă pe fată. Ea este, a mărturisit Tania. Este un lucru bun că a plecat, a spus Aliona, de parcă nici ea nu ar exista. Mami, te iubesc atât de mult. Fata s-a apropiat de femeie și și-a pus brațul în jurul taliei. Binele meu, tremura vocea Taniei, se întoarse și o sărută pe Aliona pe obrazul ei roz și eu te iubesc. Ești fiica mea cea mare, prima mea. Și încă stăteau în picioare, îmbrățișindu-se, când Grisha s-a uitat în bucătărie. Fetelor, o să mâncăm azi? A întrebat cu un zâmbet. Oh, clătitele! Tania și-a amintit și s-a întors spre aragaz. Totul este gata. Curând, întreaga familie avea o cină apetisantă, fără să-și amintească de oaspetele neinvitat și doar Galina privea gânditoare în depărtare. Iar Natalia conducea de-a lungul unui drum de țară, lacrimile de disperare îi întunecau ochii. Cum a sperat că va reuși cu această moștenire și acum, ce ar trebui să facă? Când a plecat în oraș, abandonând-o pe fiica cea mică a mamei sale, totul mergea atât de bine pentru ea. Aproape imediat a găsit un bărbat bogat, el a fost fascinat de frumusețea și tinerețea ei. Dar nu se grăbea să se căsătorească, deoarece era deja căsătorit. Și nu aveam de gând să divorțez. Cu toate acestea, Natalia a fost de asemenea mulțumită de rolul unei amante. Și apoi a părăsit-o plecând cu familia în străinătate pentru reședință permanentă. Ei bine, la naiba cu ea. Foarte curând a găsit un alt om de afaceri bogat. De asemenea, a fost fermecat și chiar a cerut să se căsătorească. Atunci Natalia a divorțat de Grisha, s-a căsătorit cu Nicolai. Numai el a fost închis câțiva ani mai târziu, s-a dovedit a fi un bandit. Și toate bunurile sale au fost confiscate în detrimentul statului. Dar Natalia nu a stat singură mult timp. A întâlnit un bărbat oriental arzător care a dus-o în Turcia. Abia a ieșit de acolo câteva luni mai târziu, așa că noul iubit s-a dovedit a fi un furnizor de fete pentru bordelurile turcești. În Rusia a iubit-o, dar în Turcia a aruncat-o în subsol, iar Natalia tocmai așteptă cumpărătorul ei. A avut noroc că a uitat să închidă subsolul și a fugit. A ajuns la ambasadă și de acolo a fost deja trimisă acasă. Acasă s-a dovedit a fi fără bani. Dar chiar și atunci a reușit să se descurce. A apărut un bătrân pe care l-a chemat repede și a devenit soție legitimă. Curând bătrânul a murit, iar Natalia a devenit proprietara unui mic restaurant, a propriului conac, a unei mașini. Și apoi a apărut Mihail. Era mai tânăr decât Natalia, dar este aceasta o barieră pentru dragoste?
Dar pur și simplu nu știa că Mihail era un jucător de noroc. Treptat a pierdut totul, restaurantul, conacul ei. Avea doar o mașină și un apartament închiriat. Dar totuși Natalia îl iubea pe Mihail și i-a iertat totul. El recent a cerut mai mulți bani, altfel va pleca. Natalia nu a putut permite acest lucru și, prin urmare, și-a amintit de moștenirea mamei sale din sat. Am decis să-l vând pentru a-i da bani iubitului meu. Dar apoi a ieșit o greșeală. Și ce să facă acum, Natalia nu știa. Se întorcea în oraș cerându-și scuze tânărului ei iubit. Atâta timp cât nu a părăsit-o. Se va gândi la altceva. La urma urmei, au dragoste adevărată. Și nici nu și-a amintit de fiica ei, ea este doar o greșeală în viața ei. Sau există o greșeală mai mare? Dar Natalia a preferat să nu se gândească la asta.